Agenția noastră matrimonială. Cu ce vă pot ajuta? Vreau să-mi fac o prietenă și nu găsesc! Vreau să-mi fac o prietenă și nu găsesc! Toate fetele să apeleze la mine! Ați venit exact unde trebuie. Aici vă găsiți partenera. Ați venit amândoi să vă căutați o parteneră? Doi. Văd că sunteți doi. Da. Bun, și cine își caută partenera? Amândoi sau el? Sau ce? Da. Deci o să căutăm o parteneră pentru dumneata și una pentru dumneata. Toate fetele să apeleze la mine! Vreau să fac o prietenă, nu găsesc! Toate fetele să apeleze la mine! Am înțeles asta, căutăm acum. Bun, cum doriți să fie fata? Nu știu! Păi, cum să fie? Nu știu! Păi cum așa? Nu știu de asta! Vă întreb pe dumneavoastră, cum doriți să fie fata? Să fie... Să fie, dar cum să fie? Blondă sau brunetă? Adică să fie ori blondă, ori brunetă. Ori, da. Deci o să căutăm pentru dumneata o brunetă și pentru dumneata? Nu știu. Păi cum așa? Nu știu. Alege odată, domnule, că mă omori, blondă sau brunetă? Roșcată. Bun, perfect, roșcată, bun. Deci o să căutăm aici roșcată. Da. Vă rog frumos să-mi spuneți numele dumneavoastră pentru a vă introduce în baza noastră de date, da? Nu știu. Păi cum așa? Nu știu. Care e numele dumitale? Cum nu știi? Nu știu de astea. Dorel. Dorel. Pe tine te cheamă Dorel sau pe el? Sau... Pe cine cheamă Dorel? O Dorel. Dacă nu e un Xanax mor. Bun, deci pe tine te cheamă Dorel. Da! Bun, Dorel și mai cum? Nu știu! Care e numele dumitale de familie? Nu știu! Lasă așa, de trec Dorel, da? Dorel. Și pe dumneata cum te cheamă? Mă cheamă... Cum? Mirel. Mirel, ești sigur? Sigur. Bun, deci Mirel și Dorel, da. Acum haideți să fac o poză pentru a vă introduce în baza noastră de date, da? Stai, vă fac împreună sau separat? Nu știu. Pozele vi le fac împreună sau separat? Sau... De fapt, nici nu știu de ce vă întreb. Haideți, vă rog frumos. Așa, zâmbiți și... Perfect. Să formulăm anunțul, da? Da. Tineri, frumoși, căutăm partenere, da? Nu găsesc! Toate fetele să apeleze la mine! Stați așa. Acum o să vă arăt câteva fotografii din baza noastră de date cu câteva doamne și domnișoare care își caută parteneri de viață. Da? Asta cum se pare? Nu știu. Cum, domnule, nu-ți place asta? Nu știu. Domnule, ești pretențios. Ție cum se pare asta? Urâtă. Cum, domnule, asta e urâtă? E urâtă. Bun. Și asta cum ți se pare? Asta e urâtă. Urâtă. Bun, și dacă astea două sunt urâte, asta cum e, domnule? Urâtă. Deci voi vreți să mă omorâți? Voi ori nu vă pricepeți deloc la femei, ori sunteți gay. Mor! Matilda, adu un pahar cu apă și o pastilă, ceva, nu știu, că simt că leșe. N-am mai avut în viața mea clienți ca voi. Te pomenești că vă place Matilda? Da. Matilda e secretara mea, nu e în bază de date, nu vă e rușine?
bună ziua! Sigur, am rezolvat cu Dostoevski, mai rămâse să vorbesc despre Lolita și ultimul roman al lui Nabucco. Ăla spune că rezolvă mâine și îl salut. Rezolvă mâine, Dorel, și vă salută. Da, numai bine, domnul Pleșu. Toate cele bune, sănătate! Nu bateți joc de mine? Nu știu. Voi ați venit acasă mă nebuniți sau... Ori plecați, ori chem poliția. Ori... Nu nebunesc. Sau, ori... Nu știu, ori, sau... Nu știu, sau... Nu știu. Am nebunit? Nu știu. Dorelia, ia mai stai puțin cu noi aici. Hai mai în mijloc. Scaunele, dacă vine cineva să le ia ca să putem să ne desfășurăm. Ia, spune-ne, ai fost cu minte anul ăsta? Nu știu. Bun, nu știi dacă ai fost cu minte. Dar dacă vine moșul pe la tine, asta știi? Nu știu. Nu știi nimic. Dacă ai fi la Cantemira, ei rămâne repetent, da. Ce-ți dorești tu de Crăciun? Vreau să-mi fac o prietenă și nu găsesc. Toate fetele se apeleze la mine.